Bun găsit, frumoasele mele fecioare! Astăzi vom face etalarea de iubire pentru luna mai. Vom începe ca întotdeauna cu cei care aveți deja o relație, nu mai pierdem timpul, cu palavra gel. Fecioarele care au o relație, luna mai, iubire. Vreau să iasă singură cartea, așadar un pic de răbdare. Fecioară, luna mai 2025, fecioarele care au o relație, iubirea. Că nu vrea să iasă nicio carte la voi. Pentru fecioare nu avem etalare, dragii mei. Nu se hotărăște să iasă niciuna încă. Ok, în sfârșit. Ia uite ce avem aici. Protecție. Ești pe protecție sau amândoi sunteți pe protecție. Vă protejați unul ca și cum fiecare dintre voi are o părere despre celălalt și sunteți în gardă. Nu știți la ce să vă așteptați de la partenerul de viață și nici el de la voi. Poate fi o frică. Poate există un pericol pentru unii dintre voi. Dar poate exista și imaginea unui pericol creat în capul tău, ca și cum eu am impresia că am de-a face cu o persoană periculoasă. Interesant, mesajele vin mixte. Frică, ego, ego și frică sau frica ego-ului tău. De frica ego-ului tău care te ține într-o zonă care îți spune într-un fel sau altul, această gură spune niște lucruri, da? Îți spune că trebuie să te protejezi sau să te aperi de partenerul de viață într-un fel sau altul. Hai să vedem la ce se referă, foarte interesant. Ce-i cu protecția asta? Ia uite și la voi. Împăratul. Moartea, wow! Și mai vreau o carte, ok, au sărit două. 8 de monede, dragii mei, și nebunul. Da, aici eu n-aș spune că este o relație de pericol. Nu. Sau în care să existe un partener periculos sau sălbatic. Nu. Aici e vorba despre unii dintre voi vă protejați pentru că aveți, într-un fel sau altul, nevoia să dețineți controlul în relația voastră. Și ca și cum tu nu lași garda jos niciodată. Acum, tu sau celălalt, că aici vorbim despre un cuplu, eu n-am de unde să știu dacă vorbesc despre tine sau despre partenerul tău. Unul dintre voi se protejează pentru că are nevoie să fie tot timpul pe... nu vrea să-i vadă celălalt nicio vulnerabilitate. Este cu o armură pusă foarte mare. Poate că e răceală aici. Unii dintre voi sunteți foarte reci sau, mă rog, aveți un partener foarte rece care nu vrea să piardă în niciun moment controlul asupra propriei persoane. Însă aici vorbim despre lucruri care trebuie schimbat. Acest lucru trebuie schimbat. Pentru că faptul că trăim într-o relație, avem o relație, da? Hai să dăm un exemplu. Avem o relație. Trăiesc în frică. Frică. Ce frici putem să avem în relație? Că mă părăsește, că va înșela, că o să vadă că o să-l atragă alta mai frumoasă decât mine. Habar n-am, tipicile frici, să zicem așa, da? Și ce fac este că devin o stană de piatră. Împăratul, în tarotul Rider White, în celelalte de cărți,
este îmbrăcat într-o armură și deasupra acelei armuri are hainele de împărat. Asta ne arată o certă rigiditate și o certă răceală. Când ne îmbrăcăm în armură pentru că avem foarte multe frici, trăim tot timpul pe protecție, relația nu mai e relație, ca să ne înțelegem. Și moartea vine să confirme acest aspect și spune că trebuie schimbată această atitudine de duritate, de control, de dominarea pe față de celălalt și așa mai departe, da? De a trăi tot timpul pe protecție, de frică să nu-mi pierd eu aici statutul sau de frică să nu-mi pierd, nu știu, imaginea pe care am construit-o despre mine, că eu sunt puternic și așa mai departe. Nu servește să stai într-o relație în această atitudine. Aceea nu se mai poate numi relație. Și aici moartea vine să arate faptul că ceva trebuie să se schimbe în totalitate, în profunzime. Relația este despre eforturi, relația este despre muncă continuă, despre a depune eforturi reciproc, bineînțeles. Aici nu poate face unul singur eforturi și celălalt să stea tot timpul în gardă sau în frici. Da? Rezolvă tu sau celălalt, rezolvați-vă problemele pe care le aveți cu voi înși vă, pentru că aici e vorba despre fricile care ți le induce ego-ul tău, da? Sau a celuilalt. Despre asta e vorba. O relație se construiește perfecționându-ne, dar nu pentru că trebuie să devenim perfecți fiecare dintre noi. Nu există perfecțiunea. Aici e vorba despre a face o muncă personală fiecare dintre noi înșine și a munci împreună această relație să o construim. Da? Și aici aveți toate șansele să o luați de la zero dacă într-adevăr aici se fac schimbări, relația muncită poate începe un nou capitol sau un nou ciclu, dacă vreți. Până nu ne dăm seama că această atitudine de orgoliu poate să fie cumpăratul, da? Ego aici. Această atitudine de răceală, această atitudine de protecție și într-un fel sau altul sălbăticie. Avem un animal sălbatic aici, ca și cum, care dintre voi doi este ăla sălbatic, care este foarte rigid și rece și orgolios? Care dintre voi doi este? Ăla trebuie să facă schimbările, da? Ca să ce? Să înceapă să învețe să depună eforturi în fiecare zi pentru a începe o altă dinamică în această relație. E ca și cum aici cine vrea să-și renoveze relația, să-și o transforme, întâi trebuie să se schimbe el însuși și apoi toate eforturile să le depună în acest nou ciclu pe care și-l dorește, dacă și-l dorește. Dacă nu, aici avem toate șansele ca relația să se termine pentru că nu se depun eforturi, ci stăm amândoi așa ca doi rigizi în casă care nu vor să facă nicio schimbare și cam asta este. Relația nu ajunge nicăieri, punct mort, zero, da? Dacă nu se depun eforturi să ne vedem fiecare atitudine. Poate fi o lună, pentru unii dintre voi, poate fi o lună de nu știu dacă neapărat chinuială aici cu moartea. L-avem pe Pluto. Pluto este activ în luna mai. Am vorbit despre în astrologia lunii mai. Cine n-a văzut, mergeți și vedeți. Aici e vorba despre trebuie să moară într-un fel sau altul o parte egoică din noi. Dacă vrem ca relația asta dacă vrem să mai păstrăm relația. Dacă nu, aici cu nebunul, eliberare, fiecare pe drumul lui, da? Deci cine nu depune efortul trebuie să înțeleagă că relația nu duce nicăieri. Da? Nu va duce nicăieri. Cel ce vrea să depună eforturi va fi cel care va vedea că trebuie să facă schimbări în el însuși. Nu pot să zic altceva. E o lună de conștientizare, aș spune, în care trebuie să
vizuim care este implicarea fiecăruia dintre noi în relație, care este rigiditatea, răceala sau sălbăticia cu care ne comportăm în relație. Și să vedem ce trebuie schimbat la noi în atitudinea noastră și ce trebuie să implementăm în noi, eforturile care trebuie să depuse în relație. Nici o relație nu duce nicăieri dacă nu se face o muncă. Relația conține muncă constantă, dragii mei. Cine nu știe acest lucru, na, hai să vedem un sfat. Ok, au vrut să cadă două. Avem, gândește întâi înainte să judeci. Da? Deci ca și cum aici, nu știu dacă e vorba de faptul că judeci pe cineva. Eu nu am nicio altă, că îți judeci partenerul. Nu am nicio altă, hai să spunem așa, carte, energie care să-mi arate că judeci. Nu. Însă aici e vorba de gândit. A judeca ce înseamnă? Gândesc ca să trag o concluzie. Nu neapărat te judec sau te arăt cu degetul. Da, judec. Gândesc. Dacă eu, înainte să trag o concluzie la ceea ce gândesc despre partenerul de viață sau despre relația mea, dacă nu mă văd pe mine, la ce îmi servește să trag o concluzie despre partenerul de viață? Dacă eu sunt ok, că am depus eforturi, dar am un partener rigid, egoic, rece, habar n-am, nu știu, încăpățânat și cum vrei tu, înainte să-i scot în evidență toate aceste lucruri negative sau defecte, hai să gândesc un pic, că poate îl fac să-și pună mai multă armură pe el. Da? Deci dacă vreau să scot în evidență ceva despre partenerul de viață, trebuie să-mi schimb maniera în care spun anumite lucruri. Și următoarea carte ca sfat este lumea te așteaptă, sau ca și cum aici este imaginea dimineața, aici scrie dimineața. În fiecare zi este o nouă zi în care poți să începi ceva nou, să faci ceva de la zero. În fiecare zi când te trezești îți poți da seama dacă îl judeci poate prea aspru pe celălalt sau îl judeci constant sau îi spui anumite lucruri și pe el îl faci să devină din ce în ce mai rigid. Acum luați mesajele și vedeți cum le așezați în ce se întâmplă în viața voastră. Eu nu pot să spun exact așa este pentru că nu cunosc în totalitate povestea, însă tot ce am spus pot exista mesaje pe care voi le puteți așeza într-un fel sau altul ca să transformați, aveți nevoie să schimbați ceva, da? Deci la voi e despre scuturi, răceală, duritate, protecție care trebuie transformată dacă vreți într-adevăr să mai țineți încă pe picioare această relație. Da. Bun, hai să vedem. Fecioarele singure. Care-i treaba la voi, dragii mei, în luna mai? Nici la voi nu vor să sară cărțile. A fecioare, ok, ia uite la voi. Oglindă, oglinjoară. Avem o misiune pentru tine. Trebuie să pleci în misiune. Și avem libertate. Misiunea de a te elibera. Unii dintre voi aveți nevoie să vă eliberați de ceva, na? Ce mă mănâncă nasul. Să vă eliberați de ceva, ori de o imagine pe care o aveți despre voi, ori despre imaginea unei alte persoane sau despre părerile altor persoane față de voi înșivă. Acum, voi știți de ce trebuie să vă eliberați. Misiunea ta în această lună este să te eliberezi de anumite imagini și să-ți recuperezi libertatea. Avem 4 de cupe. As de spade. Și rege de bâte. Pentru unii dintre voi este vorba despre un adevăr sau acceptarea unui adevăr. Pentru cei singuri, în luna mai, misiunea voastră este să deveniți liberi sau eliberați.
Am impresia că mulți dintre voi v-ați complăcut, îmi vine să spun, cu o imagine care poate unii dintre voi v-ați construit-o singuri despre voi înșivă, ca și cum, păi nu, că stai că eu sunt indecis, nu știu ce vreau, nu știu dacă vreau să mai am o relație, nu știu dacă ai cunoscut pe cineva, nu știu dacă îmi place persoana aia sau poate nu se potrivește cu mine, că uite e mare diferență de imagine între noi sau poate diferență de vârstă sau habar n-am. Care e oglinda după care tu te ghidezi, pentru că aici este cheia. Deci aici tu trebuie să te vezi pe tine în primul și în primul rând, da? Care este imaginea pe care o ai despre tine în primul rând, care e imaginea pe care o ai despre o anumită persoană în viața ta. Unii dintre voi aveți pe cineva în viața voastră. Poate e cineva care nu-i cumva pe placul tău. Măi, e ceva ce nu-mi place la persoana asta. Cam asta e atitudinea ta. Nu-mi place. Da, poate că arată bine persoana asta, poate că ceva te atrage, însă în același timp te și respinge. Aici e un adevăr pe care tu nu pui punctul pe ei, îmi vine să zic. Da? E ca și cum misiunea ta e, dacă există varianta asta cu cineva în viața ta, pune punctul pe ei. Hotărăște-te odată ce diferențe vezi între tine și persoana asta și trebuie să ajungi la o concluzie în luna mai. Nu mai sta să pierzi timpul aici analizând și supraanalizând, pierzând timpul de fapt, cu imaginea nu știu ce să fac. Ba îmi place, ba nu-mi place, ba accept unele diferențe, ba după aia nu le mai accept. Aici e un soi de moftureală, da? Deci aici hotărăște-te, ca și cum se spune, misiunea ta în această lună este hotărăști odată ce vrei în legătură cu persoana asta. Ori începi ceva, aici e vorba despre începerea unei conversații cu persoana asta, păi spui, Doamne, nu, uite, nu-mi place de tine, asta e, nu am ce să fac cu tine, nu ești pe placul meu. Sau îmi placi, mă atragi, însă e o chestie de diferență care pe mine mă face să bată în retragere. Ori pentru că suntem, nu știu, diferența de vârstă, ori pentru că, nu știu, aici îmi vine să zic distanță, poate unii dintre voi sunteți la distanță, ori nu vreau să mă implic din nou într-o relație pentru că eu vreau să trăiesc o perioadă, nu știu, așa, să fac ce vreau cu viața mea. Da? Nu sunt pregătit să intru într-o relație. Orice e necesar să spui, să pui punctul pe ei, fă-o în această lună. E ca și cum nu mai stai să pierzi timpul. Cumva, îmi vine să zic. Dacă nu există nimeni în viața ta în momentul de față, misiunea ta este să te analizezi pe tine însuți, să descoperi cine ești tu cu adevărat și să vezi ce vrei tu, pentru că aici avem mintea ta care trebuie să ajungă cumva la o concluzie, la o imagine. Cine sunt și ce vreau în iubire. Trebuie să ajungi undeva la o concluzie. Vreau burlăcie, așa, tânăr și neliniștit, burlac, îmi trăiesc viața cum vreau de acum înainte în libertate, aleg să-mi trăiesc viața cum vreau eu și nu să mă mai bag într-o altă relație să-mi pun pirostrile. Hotărăște-te într-un fel sau altul. Tu cu tine, stai tu cu tine de vorbă, uite așa, aici. Da. Și vezi ce vrei, pentru că ești scârnav, ești mofturos. Dacă nu-ți place ce vezi în oglindă la tine, fă ceva. Fă ceva cu imaginea pe care o ai și nu-ți place. Hai să vedem un sfat. Eu aș spune că există prima variantă pentru mulți dintre voi. Există cineva în viața voastră deja. Însă voi sunteți cei care nu pun punctul pe ei. Și e ca și cum încurci. Te încurci și pe tine, încurci și persoana respectivă. Nu o mai face. Eliberează-te, dă-i și celuilalt libertatea,
Fă ceva. Recuperează-ți libertatea. Justiția și la voi, și la lei singuri a ieșit justiția. Nu știu dacă aveți planete și în zodia leului. Justiția se apropie. Aici ca și cum, domne, da, ok, adevărul e adevăr. Adevărul e adevăr. Ce nu accepti tu ca adevăr? De ce nu accepti că trebuie să pui punctul pe ei? De ce nu ești sincer cu tine, cu celălalt? De ce nu ești sincer față de tine? De ce ești mofturos? Adică aici e ora adevărului cumva. Luna mai e despre, ok, a venit momentul adevărului, dragă fecioară singură, în care tu va trebui să-ți răspunzi la niște întrebări despre tine, despre celălalt, da? Va trebui, e misiunea ta. Aha, în luna mai, misiunea ta este asta. Adevărul, sinceritatea, acceptarea și rezolvarea, pentru că justiția vine cu rezolvare. Da? Justiția vine și cu mesajul cum îți așterne așa dorm. Tu știi ce vrei de la această viață în iubire. Doar pune punctul pe ei, ca să fii sigur. Dacă ești hotărât să trăiești viața în libertate, fără să-ți mai pui pirostriile pe cap vreodată, e ok, alege, însă hotărăște-te. Cam asta e misiunea ta, da. Nu mai am altceva. Foarte interesant. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.